Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Eu sunt Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de fiecare dată mă bucur să vă am alături, atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe toți cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură atemporală, n-am mai făcut-o de ceva vreme. Ce înseamnă asta? Este o lectură care nu are o limită de timp, adică este valabilă din momentul în care voi o veți urmări. De asemenea, nu trebuie să uitați un lucru important, și anume faptul că voi vă construiți propriul viitor în urma deciziilor și alegerilor pe care voi le faceți. Este totuși o lectură generală, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi. Restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Scorpion. Desigur, puteți completa această lectură vizionând celelalte zodii din acest nou set de lecturi, zodii care pot reprezenta pentru voi, nu știu, poate ascendentul, poate luna, Venus sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală. Așa că, dragilor, haideți să vedem ce mesaje, ce sfaturi, ce energii vin în următoarea perioadă pentru dragii mei din Scorpion, din momentul în care urmăresc această lectură, în funcție de ce gândiți, de ce simțiți și de ce vă doriți. Să vedem ce ne spune oracolul înțelepciunii. Dragilor, se repetă cifra 4. Cifra 4 care vorbește de stabilitate, de organizare și de acea necesitate de a face un pic de ordine în viața voastră, de a pune poate niște limite, de a avea poate mai multă răbdare în momentul în care vă planificați un anumit lucru, sau pur și simplu de a fi voi un pic, să știți un pic mai mult, dom'le, sunt pe drumul corect, sunt acolo unde trebuie, da? Să vedeți așa un rezultat un pic mai vizibil. Ca și numere importante pentru voi în următoarea perioadă, avem 48, 43, 46, avem 12, avem 3, avem 7, 10 și 1. Numere care, cu siguranță, pentru mulți dintre voi au o anumită semnificație, un anumit simbolism. Ce ne spun aceste cărți? Dragilor, trebuie să vă pregătiți, pentru că vine o perioadă de regenerare. Vine o perioadă în care veți căpăta o înțelepciune foarte profundă. O înțelepciune foarte profundă și un moment cheie, aș spune, care vine în viața voastră și care vă va schimba radical poate modul în care acționați, modul în care gândiți, modul în care vă comportați sau modul în care veți face lucrurile. Este o perioadă de transformare profundă în care voi veți avea de câștigat, așa cum am mai spus, înțelepciune foarte mare. Poate o experiență care vă va ajuta, poate nu neapărat în acest moment, cât vă va ajuta poate în viitor. Și care într-un fel sau altul vă va obliga să schimbați ceva în viața voastră. Vă va obliga să faceți acest pas de a vă reconstrui pe voi. Se spune că, ca să nu mai dau exemplu pasărea Phoenix, da? Se spune că acolo unde, de exemplu, ars o pădure, multă lume și-ar imagina că nu mai crește nimic. Dar trebuie să vă zic că s-a demonstrat, da? Nu o spun eu așa că n-am ce lucra acum, s-a demonstrat că toată acea cenușă, da? care și rezultat al arderii, de exemplu, al unei păduri, contribuie în mare măsură la regenerarea respectivei păduri. Natura așa funcționează și voi probabil că veți fi puși, oarecum metaforic vorbind, da? Într-o situație, ca să zic așa, similară, în care trebuie să vă adunați, da? Să vă ridicați din propria voastră cenușă, din tot acest
toate aceste lucruri care poate v-au lovit, poate v-au rănit, dar cumva să vă ridicați și să câștigați mult mai mult. Da? Pentru că eu știu și nici nu vreau să mă repet, dar în general scorpionii și în special, acum nu vreau să fac nicio ură de rasă, da? Să fiu un pic misogină, dar în special femeile din zodia Scorpion sunt foarte încercate de-a lungul vieții. Sunt foarte încercate. Și nu o spun de dragul de a o spune, o spun pentru că este un fapt. Este un fapt. Bărbații este adevărat un pic, să zicem, un pic mai puțin, dar fiecare zodie, din punct de vedere yin și yang, din punct de vedere masculin-feminin, are o caracteristică. Se întâmplă, și aici fac o mică paranteză, că tot a venit vorba, se întâmplă ca partea feminină dintr-o zodie să fie total diferită de partea masculină din acea zodie. Și aici intervin mult mai mulți factori. Eu am făcut niște lecturi, le puteți găsi pe canalul meu, este o listă care se numește Zodiile și Decanilor, ca să vedeți câți factori pot influența la nivel personal fiecare persoană din aceeași zodie, dar poate avea o multitudine de influențe care îi construiesc caracterul și care o pot descrie. Bun, mergem mai departe. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion? Ce energie, ce sfaturi, ce mesaje vin în următoarea perioadă pentru voi, dragilor din Scorpion, din momentul în care voi urmăriți această lectură, în funcție de ce simțiți, de ce vă doriți și de ce gândiți. Haideți să vedem. Aici. Bun. Haideți să vedem. Situația actuală sau care este energia voastră? Energia voastră este legată foarte mult, nu știu, poate unii dintre voi aveți și un ascendent în rac sau de o energie din rac. Nu e obligatoriu, eu îmi fac datoria să vă spun. Cert este că sunteți într-o perioadă în care ori vreți să faceți o mutare importantă, ori vreți să faceți o călătorie, ori vreți să schimbați ceva important, să rezolvați o situație care necesită foarte multă atenția voastră, sau poate pur și simplu o veste vă ia prin surprindere într-un mod foarte rapid și sunteți conștienți că acțiunea pe care voi o faceți trebuie gândită pe termen lung. Da? Pentru că l-avem și pe Saturn cu acest arcan major, Saturn, care practic ne vorbește de tot ceea ce voi trebuie să învățați, de tot ceea ce voi trebuie să învingeți ca să creșteți poate personal, ca să dobândiți acea înțelepciune, da? Sau de ceva dificil peste care trebuie să treceți, trebuie să îmbunătățiți. Și asta gândindu-vă la o lungă perioadă de timp. Acum, ce poate juca un rol contra sau pozitiv, da? Ce poate ajuta sau ce nu poate ajuta, ce poate să joace un rol împotrivă, ca să zic așa. Și aici trebuie să vă spun că vă încadrați cumva în ambele variante. De ce? Avem un cavaler de cupe. Un cavaler de cupe care, eu aș zice că pe o parte pozitivă, reprezintă de asemenea zodiile de apă, rac, pești sau scorpion. Deci poate să fie vorba de o energie care într-un fel sau altul să vă ajute, da? Să fie benefică. Mai degrabă aș spune, nu știu de ce am avut impresia că e de spade, dar nu, de-aia am și spus că e posibil să vă încadrați și într-o parte și în alta, dar îmi cer mii de scuze, este de fapt un cavaler de cupe, care vine cu energie pozitivă. Deci ce vă poate ajuta ca voi să duceți la bun sfârșit ceea ce
situația în care voi sunteți implicați sau ceea ce voi trebuie să faceți pe termen lung, acest cavaler de cupe e posibil ca o persoană specială, benefică pentru voi, să vă ajute să găsiți soluția cea mai bună. Cum de asemenea, dacă unii dintre voi aveți, puteți fi voi foarte bine, foarte clar, da, direct, fără să mai aveți un ascendent, dar dacă mai aveți și un ascendent într-o zodie de apă, inclusiv Scorpion, că puteți să aveți soare în Scorpion și un ascendent tot în Scorpion, cu atât mai mult, se pare că voi, o anumită decizie pe care o veți lua intuitiv, vă poate ajuta să faceți alegerea cea mai reușită. Sau vă poate ajuta să găsiți acea soluție la ce vă interesează pe voi. Mare atenție în următoarea perioadă la visele pe care le aveți, pentru că e posibil ca prin intermediul unui vis, și chiar dacă sună de științifico-fantastic, trebuie să vă spun că se verifică acest lucru. Acum, vă rămâne decât să mă credeți pe cuvânt. Dar puteți să găsiți soluția rezolvării unei probleme sau unui aspect din viața voastră care vă frământă prin intermediul unui vis. Paradoxal. Intuiția în această perioadă pentru voi se pare că este una foarte, foarte bună. Mergem mai departe. Prezentul pentru voi este legat de un 8 de spade. Un 8 de spade care... aveți tendința câteodată să faceți din țânțar armăsar și uite așa să vă băziți în jurul unei probleme, nefăcând altceva decât să vă îngreunați și mai mult lucrurile. De ce spun acest lucru? 8 de spade este cartea care pe mine mă enervează maxim, dar ce să facem? Ea este pentru că reprezintă o situație în care sunt sigură că mulți dintre noi ne-am regăsit în momentul în care tot căutam ieșiri, tot căutam o rezolvare, fără să ne dăm seama că de fapt ne învârtim într-un cerc negativ, într-un cerc vicios. Este cartea care ne vorbește de atracția universală și de faptul că ceea ce noi emanăm în univers nu facem altceva decât să ni se întoarcă înapoi, adică dacă gândim negativ, dacă emanăm energie negativă, ea se va întoarce la un moment dat înapoi la noi și ne va bloca efectiv sau pur și simplu ne va lovi. Ne va lovi într-o formă destul de urâtă. Voi în prezent vă simțiți blocați, vă simțiți ca și cum nu mai găsiți o ieșire la o problemă, dar soluția, eu zic că este aceea de a încerca să vă calmați. Trăim niște vremuri foarte complicate în care, trebuie să vă zic, chiar în timpul meu liber, dacă nu citesc, urmăresc tot felul de documentare, indiferent de ce parte sunt, nu neapărat de ezoterism, mai urmăresc și psihologice și medicale și se pare că suntem în acel secol în care majoritatea oamenilor se îmbolnăvesc din cauza stresului și acelui cortizol care, din păcate, combinat și cu un pic de adrenalină, nu face altceva decât să ne scurteze viața, să o omoare la nivel celular. Așa că, dragilor, încercați să ieșiți din această energie negativă, care clar nu vă face bine. Acum, revenind, haideți să vedem că dacă nu înțelegem trecutul, dacă nu-l știm, nu putem înțelege prezentul și nu putem să construim un viitor. Și avem așa, un 10 de spade. În trecutul îndepărtat, dragilor, ați trecut prin situații care v-au marcat, care au lăsat răni. Au fost niște momente dureroase, niște momente în care poate ați descoperit tot felul de jocuri ascunse în spatele vostru, poate că pur și simplu ați avut parte de schimbări dramatice în viața voastră și toate aceste trădări, toate aceste, poate, înșelăciuni, tot ceea ce s-a întâmplat rău în viața voastră, de fapt, se pare că voi ați avut puterea să treceți peste ele și v-au construit pe voi care sunteți acum în prezent, dar nu ați avut o viață ușoară. Trecutul recent, trecutul mai apropiat, avem un 9 de spade, același zbucium, aceleași nopți nedormite, același stare de stres, aceeași stări de anxietate în care tot din teamă, din frică, din gânduri negative, tot cumva ți-a cam stricat zenul, așa, ți-a cam stricat starea de spirit,
Poate că unii ați avut de așteptat, ați avut parte de o așteptare foarte dificilă, alții poate ați fost preocupați vis-a-vis de relația voastră, vis-a-vis de faptul că poate ceva vi se ascunde și chiar dacă voi nu vedeați, cumva intuiați că ceva acolo nu e în regulă, alții poate, nu știu, au fost înșelați, v-a fost înșelată încrederea într-o perioadă foarte scurtă de timp. Ceva s-a întâmplat care nu v-a căzut deloc bine, cel puțin din punct de vedere mental. Ei, cu ce vine totuși viitorul apropiat? Viitorul apropiat pentru voi vine cu această prințesă de spade, care ne vorbește, în primul rând ne poate vorbi de noi începuturi, dar mare atenție. Vine și cu foarte multă nerăbdare, vine și cu foarte multă bârfă. Este cartea în care eu aș spune că voi veți fi un pic mai atenți, fără ca ceilalți poate să-și dea seama la ce se discută în jurul vostru. Sunteți, ca să zic așa, aveți o vedere panoramică, da? Sunteți, chiar dacă faceți un lucru, de fapt urechea voastră e atentă și la ce se întâmplă în spate, în stânga, în dreapta, în față, da? Pentru că ce se întâmplă? E posibil ca în jurul vostru să aveți și persoane care să vă cam obosească, care să vă cam supere numai prin simpla lor prezență, sau pur și simplu sunteți curioși să învățați ceva nou. Să învățați ceva nou și în felul ăsta să vă construiți un nou început. Cum de asemenea mare atenție la lucruri personale, la informații personale, la informații intime, nu dați cu ele în stânga și în dreapta. Da? Eu cred că aveți acea înțelepciune, ați dobândit cel puțin acea înțelepciune de a nu spune toate lucrurile intime, toate lucrurile personale, oricui și oricând. Mergem mai departe. Ce ați învățat voi sau ce veți învăța, care va fi lecția voastră în următoarea perioadă? Un 3 de bâte. Lecția voastră se leagă foarte mult de o situație care încă este plină desfășurare și se poate vorbi de, nu știu, de un studiu, de o școală, de un curs care pe voi să vă ajute să avansați, să vă deschideți. De asemenea, veți fi înclinați, poate v-ați dat seama că pentru a reuși să rezolvi o anumită situație, trebuie să știi mai mult, să ai mai multă informație. Atunci apare această curiozitate pe care, desigur, am și văzut-o cu această prințesă de spade, dar în mod așa general aș spune că probabil lecția cea mai importantă este că pentru a deține controlul unei situații sau pentru a îmbunătăți ceva în viața voastră, e nevoie și de informație. Da? Pentru a nu bâșbâi așa pe întuneric. Care sunt speranțele, temerile voastre? Păi putem să le avem pe amândouă. Speranța este ca o călătorie să-ți poată rezolva într-un fel sau altul anumite probleme sau să te poată ajuta să găsești anumite răspunsuri pe care tu le cauți, dar de asemenea poate veni și cu temerea că cu acești 6 de spade că va urma o perioadă dură. Va fi o perioadă de tranziție destul de dură în care o anumită schimbare care va veni în viața voastră va cere un timp de acomodare. De asemenea, tot ce e nou, tot ce este necunoscut creează o temere firească, umană și perfect normal. Dar, de asemenea, aș mai spune că teama pentru mulți dintre voi e aceea de a vă separa de ceva sau de cineva, de o locație sau de o relație. Asta ar putea să fie, ca să zic așa, temerile voastre în această următoare perioadă. Care ar fi soluția la problemele existente? Un 8 de monede. Soluția la problemele voastre, dragilor, mie cărțile îmi transmit că atenție la lucrurile care nu se văd,
la lucrurile mici, la lucrurile care aparent sunt fără însemnătate, la detalii. Atenția la detalii va face diferența. Iar asta vă pot ajuta pe voi să schimbați într-un mod benefic situația în favoarea voastră. De asemenea, această carte îmi vorbește ca și soluție, de exemplu, de a începe un curs, de a începe un studiu care să vă ajute să aveți parte de această schimbare benefică. Cum de asemenea vine cu atenționare, încercați să nu duceți la extrem lucrurile, pentru că în felul ăsta puteți îngreuna lucrurile destul de mult și mai ales cei care posibil să aveți poate un ascendent în Fecioară. Mergem mai departe și haideți să vedem care ar fi rezumatul acestei lecturi și avem un as de cupe. Dragilor, rezumatul acestei lecturi este unul foarte simplu, foarte concis, dar și foarte frumos. De ce? Vine cu un mesaj pozitiv, indiferent de ce aspect al vieții. Este adevărat că primordial este aspectul sentimental, dar per general așa vorbim de punct și de la capăt, de acea idee că poți avea un nou reînceput, că te poți reînnoi, reinventa, că poți renaște. Da? Și că poți avea poate acea conexiune profundă pe care tu ți-o dorești, că poți beneficia de noi șanse poate în câmpul profesional, că poți avansa, că poți obține acel job pe care tu ți-l dorești, că există șansa de a dobândi poate niște bănuți de care ai nevoie în momentul oportun și să apară așa dântemiri de unde, că îi găsești prin casă, că îi găsești pe stradă, că îi găsești, nu știu. Deci, ideea care este? Că nu trebuie să renunțați, trebuie să renașteți așa cum bine am văzut, pentru că știți cum e, că imaginați-vă că e o furtună. E o furtună mare în care se zguduie geamurile, în care tună, fulgere și plouă și zici gata, vine sfârșitul lumii. Și dintr-o dată se oprește și apare acea calmitate și încet, încet se sparg norii și iese așa câte o rază de soare. Așa imaginați-vă că se va întâmpla și în viața voastră. După fiecare furtună nu ține o veșnicie. Important este ca tu să existi. Important este ca tu să te ridici de jos și să mergi mai departe. Iar acest as de cupe despre asta ne vorbește. E posibil ca unii dintre voi să vă regăsiți în relația voastră, poate să regăsiți acea reînnoire de sentimente. Pentru alții acest as de cupe, dacă vorbim sentimental, mai ales cei care sunteți singuri, există șansa unei noi relații, există acea intensitate care leagă în general relațiile. Acum, faptul că eu am folosit de data aceasta un nou pachet de cărți de tarot pe care l-am achiziționat special pentru lecturile cu voi, pentru toate zodiile, desigur, se numește Tarotul Chakrelor, îmi vorbește tare mult cel puțin în lectura voastră, de chakra rădăcină, care are ca și verb a avea și ne vorbește de energie internă, de energie vitală, de acea energie care de acolo pleacă toate, da? De la acea bază care susține toate lucrurile și care, eu aș spune că așa, pentru cultură generală, această chakră rădăcină se află în zona pelviană, da, în zona pelvisului, și care de aici pleacă totul, da, de aici ne procreăm, de aici începe toată magia. De asemenea, mai am destul de bine punctat și chakra plexului solar, da, care ne vorbește reverbul eu pot. Da, eu pot să merg înainte, eu pot să fac tare lucru. Deci e o vorba de putere personală, de autoestimă foarte bună, care vă poate ajuta. Și cât un pic din toate, aș spune, pentru că e așa, cât o carte din fiecare, adică avem cât un pic și din chakra inimii, da, din acea sursă de iubire, conexiune, dragoste, da, avem și o comunicare,
destul de bună, o expresie verbală, da? E posibil ca unii dintre voi în această perioadă să simțiți nevoia, nu știu, să ascultați o anumită melodie, să ascultați anumite sunete, în așa fel încât să vă calmați, în așa fel încât să vă limpeziți gândurile și să puteți merge înainte. Haideți să vedem și ce mesaj important are oracolul Reginei Lunii pentru voi, dragii mei, din Scorpion în această următoare perioadă de când voi urmăriți această lectură. Ei, și avem numărul 1. Numărul 1 care ne vorbește de noi începuturi, de individualitate și de inițiativă și de faptul că vrei să faci lucruri cât mai originale, că știi că ai potențial, știi că tot ceea ce gândești sau tot ceea ce tu îți dorești, ești în stare să manifesti. Da? Și există și această, cum să spun eu, putere de a gândi pozitiv, chiar și în cele mai grele momente, de a nu-ți pierde gândirea pozitivă și de a te gândi că într-un final totuși totul va fi bine, da? E o perioadă în care eu aș spune că mulți dintre voi veți prefera să lucrați singuri sau să stați un pic în singurătate, în solitudine, fără să fiți, adică, să simțiți nevoia de a vă îndepărta de zgomot, de a vă îndepărta de lucrurile care posibil să vă deranjeze chiar acustic. Avem așa, o lună neagră, avem vidul care pur și simplu îți spune lasă în urmă. Lasă în urmă tot ce nu-ți mai este de folos. Că e vorba de adicție, că e vorba de teamă, că e vorba de o relație toxică, că e vorba de o traumă prin care tu ai trecut. Încearcă să le lași în urmă și nu te mai opune schimbării. Da? Pentru că e un moment foarte bun pentru a o lua de la capăt. Pentru a pune punct și de la capăt. Atât de simplu. Atât de simplu, știu. Mulți o să-mi ziceți, păi în teorie e ușor. Cu practica stă mai greu. Eu sunt sigură și am certitudinea că, indiferent cât ar fi de greu, sunt sigură că ați trecut prin lucruri mult mai grele. Și veți putea face față și la aceste care vor mai veni, că trebuie să, nu știu, dar pentru cei care mă urmăriți de ceva vreme, probabil că știți, am mai spus acest lucru, zodia Scorpionului este o zodie, mulți o judecă, dar este o zodie care trece prin foarte multe de-a lungul vieții, ca să zic așa, când s-a împărțit norocul, când s-a împărțit toate lucrurile bune, ei au fost cumva la urmă, au ajuns mai târziu și pentru a obține orice în viața asta trebuie mult zbucium, trebuie multă energie consumată. Așa că eu zic că sunt șanse să începeți toate aceste lucruri. Și asta e valabil chiar și pentru cei care nu neapărat au soarele în Scorpion, poate un ascendent în Scorpion și la fel se verifică. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Eu sper că această lectură, într-un fel sau altul, va ajuta, poate v-a adus acea claritate de care voi aveți nevoie. Eu vă mulțumesc pentru prezență, mulțumesc încă o dată, nu am cuvinte să-mi exprim mulțumirea pentru toți cei care de fiecare dată sunteți alături de mine, lăsați acele like-uri, lăsați acele comentarii frumoase, distribuiți videoclipurile mele și poate chiar unii dintre voi v-ați și abonat. Sunt lucruri gratuite, sunt lucruri care nu costă bani. Singurul lucru care se cere este ca voi să rezonați cu ceea ce eu fac aici, să vă placă ceea ce vă fac eu aici și să vreți să mă revedeți. Și atunci apăsați subscribe sau, da, abonați-vă, depinde acum fiecare în ce limbă are. Pentru a vă abona la acest canal puteți desigur să activați și clopoțelul în felul acesta, să știți când fac lecturi noi, pentru că YouTube-ul vă trimite notificare și vă anunță când eu fac publicații noi. Următoarea perioadă pentru voi, dragilor, eu sper să fie una cât mai înțeleaptă și cât mai plină de multă speranță, de multă lumină în suflete și în gânduri. Iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele din lume. Tot binele din lume, multă energie pozitivă, pentru că știu că se poate și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.